Austria. Are cine nu a auzit ignetul unei puști când se încalcă, țintind chiar spre pieptul lui, acela nu știe ce este tăcerea. Când tot aerul se golește, degetul care apasă, urechile îmi sunt încordate, din urechi cu ce sânge, fugim. Sunt tot una cu urma cărților mele. Singura șoaptă care se mai aude e strigătul, singura încredințare că ești încă viu. Moartea dansează printre noi. Cum se grăbește? Alergă încet. Suntem la vârsta la care putem iubi, ca pe o femeie frumoasă. Degetele strivite se strâng precum ghearele unei păsări. Vor să se agațe, să mai apuce ceva. Un pumn de pământ, ori de iarbă. În jur, nu e decât sudoare și sânge, asfaltul recos, nimic să te poate agăța. Pe asfalt, moartea vine cu un mult mai devreme. Apoi am auzit uruitul șenirelor și glasul pământului răspunzând din străfundul. Eram ca o apă, care se despărțea în două și care le înaintau după noi până în mijlocul mării. Cineva, pe locul acela, a scris mai târziu. Aici au murit eroi adevărați. Care era însă acel adevăr? Cine îl va rosti vreodată și câți dintre noi vor avea prilejul să asculte când nici propriul strigă nu și-l vor putea auzi? Cerul se strânge și în lăuntru nimic nu ne mai apără. De cât am văzut în mijlocul lui, coborând un înger, cu capul în jos. Cu fiecare bătaie din aripi, se înfingea mai tare în pământ. Dinspre lumină, cu fiecare zbatere, ne trăgem spre întuneric. În ziua aceea, totul a fost dus până la capăt, mai puțin mântuirea. Vă mulțumesc și voi termina cu un binecuvântare, un poem de-al meu din Orlul Dimineț de Sculțe. Pelerini suntem prin viață, ținem cursul vântului, când în stânga, când în dreapta, de-a lungul pământului. Între semne de întrebare și răspunsuri mii și mii, stăm în vamă în așteptare printre glasuri de copii. Nu e vremea și nici timpul să învățăm a număra zilele ce curmă noaptea, când din cer mai cadă stea. În răsfăt și sărăcie, între mâluri și icoane, se consumă firul vieții cu virtuți și cu slogane. Obosit, bolnav de sete, de întuneric și tumult, mă plec să sărut icoane, când din pâine mă înfrunt. Vă mulțumesc!